Salutare tuturor și bine ați dat click! Bine ați venit la un nou Spider Vlog, pentru că astăzi schimbăm ecranul cu un alt Carpuride 702 Pro. Dar până să mergem la Spider, haide să vă arăt cu ce vine, de fapt ce găsim în această cutiuță. Dăm aici astea de protecție la o parte. Trebuie să vă recunosc și ați văzut deja pe social media, pe story, pe Instagram, că l-am butonat. Ce vine? Ecranul. Acesta este ecranul. Ok. Se va monta în locul celui prezent pe Spider. Are și parasolar. La fel este rezistent la apă, la căldură, la nisip, la noroaie și așa mai departe. Cu acest cablu îl puteți lega direct la USB-ul ATV-ului, Spider-ului sau ce mai aveți voi, mașină, de ce nu. Ăsta e cablul, nu o să-l folosim pentru că eu îl folosesc pe acesta. Eu am deja legătura făcută la cablu de accesorii de la Spider, cu un cablu asemănător și sper ca această mufă să se potrivească la cea prezentă de pe Spider. Dacă nu, va fi ceva de muncă, asta este. Avem suporturi de ghidon, vine în pachet cu așa ceva, nouă nu ne trebuie nici acesta. Și aici este un fel de înălțător, ceva, nu mai contează, dar vine și cu acela. Vine cu o groază de șuruburi, nu ne trebuie. Vine cu o siguranță de 13, what? De 3. By the way, mă filmează Dorica, că este spatele camerei. Și aici avem un manual de utilizare pe care știți foarte bine, eu nu le citesc niciodată. Și mai avem o cheie, just in case. Mă rog, acum luăm ecranul, merg cu Dorica jos pentru că mă va ajuta să montăm acest ecran nou și vedem la Spider. Hai la Spider! Și boom, am ajuns la Spider. Hai să vă-l prezint din nou. Nu e ca și cum nu vi l-am arătat de atâtea ori. Astăzi filmăm cu telefonul lui, cadrele astea le filmăm cu telefonul lui Dorica, pentru că vreau să vă arăt și funcționalitatea telefonului și mai ales, știu că mă întrebați, cum stă telefonul aici? Avem quad lock, vibration damper, așa îi spune Dorica, nu? Vibration damper, încărcare wireless, frumos, și husa de la quad lock, pentru Galaxy S24 Ultra. Și ăsta este ecranul actual, ecranul pe care l-am tot folosit în atâtea tripuri. Ecran la care mi s-a dus PPF-ul la spălătorie și l-am luat de pe jos și l-am pus înapoi, până mai mult pentru că o să o dau jos și o să am cut-out-ul mai lejer de făcut, să zic așa. Pentru că ce se vede, și pe acesta o să-l mai folosim, vă rog frumos. Am pregătit și sculele și am să investighez pe mai departe dacă rămân firele originale. Let's go! N-am scăpat de cea mai mare temere a mea, și anume, acesta este în 2 pini și cel original, celălalt de fapt, nu cel original, am vrut să zic, este în 3 pini. Vedeți acele 3 găurele? Uitați cum venea și cum vine. Ce fac eu acum? Gândiți-vă că trebuie să o iau de la capăt cu absolut toată partea electrică. This is a bummer, dar o rezolvăm noi cumva. Hai să vedem. Și trebuie dat acesta jos. Folosim imbus. Asta e pusă de mine separat, dar tot de la ea este luată. Dar e luată separat, repet. Și deci rupăm aici până când ne permite, uite, să facem treaba asta. După care treaba asta. Și hai să vedem provizoriu cum vine noul ecran. Și anume this one. Îmi place foarte mult că are parasolar. În momentul acesta mi se scrie despre LED bars, deci stați aproape, fiți activi, că urmează giveaway, o să vedeți despre ce e vorba. Mamă, Dorica, vine bine, mă, ba da, mă, vine bine. Ascultă-mă, nu îți face probleme cu mine. Și ia, vezi, mă, că ai avut dreptate. Oricum, cred că vine mai bine acesta, a? Tu ce zici? E frumos. E frumos? Strâm, da, frumos. Păi da, ce mă, uite că îl îndrept, ia uite. Upsi! Cam pe aici am vine mie cap, îmi place cum se vede, să știi. Numai că acum, spune tu mie ce fac cu ăsta. Să dau iar tot ăsta jos. Ia uite ce e aici, frate. Și ar trebui să mă leg de cablu auxiliar, adică ăsta. Deci am putea face lucrarea acum și aici. Bine, mai trebuie niște scule. Un cutter. Un cutter, un cutter. Hai să mă uit odată în cutie, să vedem cu ce vine. Poate, poate, da, am arătat tot. Deci ăsta ar fi ăla de curent, plus și minus. Și ăsta e USB-ul. Eu nu mi-am pus ăla de USB pentru că there is no point, că am ăsta quad lock. Da, se vrea și cu cameră?
Ăsta nu are cameră. Am înțeles. Nu am montat camera de marșarie și nici pe față la Spider-ul ăsta, pentru că nu aș fi de acord să îmi tai din el. Adică trebuie să fie plug and play, nu este o jucărie pe care, nu știu, să faci adaptări, găuri sau să tai din plastice, că n-aș putea să mai dorm noapte. Și cred că și tu, Doric, la Riker-ul tău n-ai vrea să faci treaba asta. Nu. Dar spune-mi tu mie ce fac acum, să leg și pe ăsta? Fii atent ce fac, Dorică. Spune-mi tu dacă se aprinde. Dacă aș lega aceste două fire, n-ar trebui să aprindă? Ia spune-mi tu dacă se aprinde. Ha. Dacă are plus și care e minus, e întrebarea. S-a aprins? Nu. Gata. Mamă, sunt creier mâncat, ți-aș gurat. Ia uite-l, mă. Mi s-au dezlipit ăsta. Deci plus și minus ar fi... Dacă aș tăia din fire și le-aș băga aici, tot n-ar merge. Bă, sunt mor de supărat, bă, Doric. Dar n-aș da o gaură. În care trebuie să dau gaură, mă, frate, că sunt diferite rău de tot. Ăsta n-are, nu arată la fel. Dar aveam un ceva. Deci dacă l-aș băga, ăsta aici nu merge. În teorie, ăstea două ar trebui legate. Dacă aș da o gaură în ăsta, dar e riscant rău de tot, îmi trebuie o găurică mică dată în el și să poată să intre șurubelul ăsta, pinul ăsta, al treilea. Deci am putea să o jonglăm de aici. Cu ce dau gaură, zi? Hai, mă, cu o risc. O risc, mă? Riscul. Hai, mă, zi. Risc. Hai, mă, frate, mă ceartă oamenii ăștia. Cu ce să-i dai o gaură, frate, că îmi trebuie ceva super subțire. Păi nu ai instrumentele necesare. Ce vorbești, mă, că dacă te duc în dulapul meu cu scule, s-a terminat șmecheria, ia uite ce e aici. Ia uite, mă, Dorica, am sau nu am? E întrebarea lui Shakespeare. Ai. Păi... Sau n-ai. Hai, te rog frumos, că ne dăm interesul, olec. Aoleu, un bibi, e bun meu! Mie astea două găuri trebuie să-mi intre în astea, frate, și e pus și prost. Trebuie făcut și un cant aici. Hai să vedem cum arată firele astea. Să vedem dacă putem să facem o încropeală. Dă-i în capătul și legăm firele între ele. Care capăt? Păi am nevoie de el, cum n-ai poate să îmi bat joc de el? După aia dacă îl pun pe celălalt, cum îl mai leg? Dacă nu-ți desfac aici, dar îmi trebuie bandă izolieră, trebuie să mă duc chiar în casă, Doric. Ne revedem imediat, dă-i tu cu palma, hai. Bun, fraților, Goguci și Doric aici, uitați-l în oglindă. Avem o mare dilemă. Dacă montez ecranul acesta, îmi obstrucționează 99% ecranul original, unde am turații, viteză, schimbător, viteza în care sunt, mă rog, frâna electronică și multe alte informații și așa mai departe. Nu că mi-ar trebui neapărat, dar nu știu ce să zic și nu știu cu care să rămân. Să rămân cu acesta sau cu acesta. Nu ar fi o problemă. Am legat provizoriu, să vedem cum arată și dacă îmi place. Ideea e că îmi place că este mai mare, îmi place că are parasolar și așa mai departe. Dar lăsați și voi în comentarii, până la urmă, cum să facem. Voi ce ați alege? Ecranul ăsta mare așa și să-i găsesc o altă poziție? Poate să dau boxa asta mai în jos, dar dacă o dau mai în jos, trebuie să-i dau ălea mai în jos și așa mai departe. Nu o să mai îmi placă atât de mult. Sau să-l punem pe ATV. Deci asta trebuie să spuneți. Pe Spider sau pe ATV. Dacă vreți să-l punem pe ATV, o să-l punem pe ATV. Chiar așa e foarte mișto, e mare. Și voiam să vă mai zic că aveți reducere acum mai mare la orice ecran vreți voi să cumpărați, jos în descriere, da? Dați click pe linkul ăla, mă ajută și pe mine și luați și voi cu reducere. Hai să vedem ce mai facem. Tu ce zici, mă, Doric? Spune-mi părerea ta sinceră, suite pe el. M-am suit și mă mai sui încă o dată, dar... El a mai stat pe el, a mai meșterit la el cât eu m-am dus să mai iau niște scule. Nu aș renunța la bordul lui original. Adică dacă stai așa, vezi, dacă stai așa lejer... Nu mai vezi. Vezi navigația. Da. Cum ai zis și tu. Păi și e mare păcat, frate, că e frumos. Adică, e frumos. Din punct de vedere aspect ratio, e mai mișto, e mai potrivit acesta pentru Spider decât celălalt. Parcă e mai potrivit așa, nu știu, parcă dă mai bine. E rău că am ghidonul încărcat, bă, Doric. Am ghidon cu boxă, cu încărcare wireless, cu toate cele și de-aia n-are loc. Dar e frumos. E frumos, nu știu. Mi-ar plăcut să-l pun aici, bă, Doric, ăla. Hai. Și parbriz. Nu vreau parbrizul la mare, mi se mă bați. Dar nu mă dau bătut. Vedem cum aș putea, poate, să cumpăr un accesoriu. Știu că sunt anumite accesorii pe internet pentru Spider. Renunți la un șurub de aici, Dorică, că asta e important și pentru tine. Ia să vede. Renunți la șurubul ăsta, să zicem, sau la oricare, și există un accesoriu, șurub ca ăsta, numai că... Vine cu adaptor de... Vine cu RAM ball din ăsta.
aici. Și dacă aș face treaba asta, vin cu ăla scurt de aici până aici, să zicem, și pun și ăsta pe mijloc, pentru că dacă vedeți, el nu este pe mijloc, este puțin în direcția aia. Păi da, și trebuie mutată și... N-am unde să o duc, frate, unde să o mut, pentru că este pusă de băieții de la Aeronautica, încât să îmi și dea în ureche, nu-i așa? Că... Să-ți dea și în ureche, să ai și acces la rezervor și la cheie. Exact. Dacă aș da boxa mai jos, va fi complicat cu cheia. Și cu rezervorul. Și cu cheia și cu rezervor. Pentru cei curioși, noul ecran l-am legat la baterie externă, pentru că v-am zis, are și USB, merge și așa. Dacă nu vreți să vă tăiați sau să vă rupeți, deși nu se întâmplă treaba asta, pentru că pe celălalt l-am montat foarte ușor. Tu nu ai vrut. Așa, exact. Vă puteți pune o baterie externă într-un buzunar, pe scooter sau unde vreți voi să montați acest carpiure. Este destul de versatil din punct de vedere montare. Până la urmă aș putea să-l las, mă, frate, să văd cum... Na. Să te obișnuiești fără ăsta, îl scoatem pe ăsta, îl punem la vânzare. Vrei cu LX de vânzare? Și ce e mișto la el? Că la fel ca și acesta, este rezistent la ploaie, praf, nămol, ați văzut pe ATV ce i-am făcut ăsta, da? Acesta nu este de pe ATV, am două din astea. Unul pe ATV, unul pe Spider. Ăsta, la fel, are aceleași specificații ca acela. Numai că diferă aspect greșit, repet, este mai mare. Asta da. Îmi place la asta, că e mai mare, frate. Să-l încercăm pe Riker? Vrei să-l încercăm pe Riker? Păi n-ai Riker aici, frate. Vrei ecran carpiride? Vrei să ne teleportăm puțin? Vrei ecran carpiride? Da. Se potrivește, auzi, de ce nu s-ar potrivi? Păi, la fel, să nu-mi obstrucționeze. Asta e, mă, că și tu ai și am box. Și o box, am și o... Dar, frate, dar tu ai parbrizul mult mai înalt și putem găsi o... S-ar putea să-l pun aici, da. Că parbrizul e așa. L-aș putea pune deasupra instrumentarului de bord, doar că cu ce-l prinde? Aia, nu știu. Am eu tot felul de prinderi pentru GoPro. Trebuie ceva... Cu ceva prindere ventuză. De GoPro. Da, nu știu. Până la urmă vă las pe voi să decideți. Dacă și vouă vă place mai mult acesta, eu tind să cred că ăsta îmi place mai mult, dar uite ce-mi face cu obstrucționarea, nu mai văd ăla. Și that's a bummer, nu pot să fac treaba asta. Dacă îl lași mai jos, trebuie să lași boxa mai jos. Apoi și nu o să las boxa mai jos, că nu, o să-mi bat în piept sau în abdomen, 6 pătrățele. Ăsta, în teorie, ca să fie ce trebuie, uite așa trebuie dat, frate. Dacă n-aveam boxa, era fenomenal. Bine, Doamne ferește, n-aș putea fără boxa. Dar uitați cât de frumos e și cât de bine dă. Uitați și de la distanță. Și tu, mă, după ce care îți bine, mai ieși frumos. Zic așa de spider-ul ăsta, cât de frumos e, frate. Cum s-au gândit, mă, la design-ul ăsta? Anyway, asta a fost tot, fraților, nu știu ce să vă arăt mai mult de atât. Aparent se montează foarte ușor, are tilt, are tot ce trebuie ca la celălalt. Pentru cei curioși cum arată CarpiRide 702 Pro, aici la spate, toate sunt sealed, să nu intre apa. Avem butonul de power, pentru că acesta nu vine cu telecomandă cum am eu pe acela, pe ghidon. Și cu SD card incorporat pentru muzică și alte nebuni. Da, asta e. Mișto parasolarul ăsta, chiar e mișto. Bravo lor. Jos în descriere. Momentan nu renunț la acesta, pentru că mi-o obstrucționează instrument clusterul original. Până data viitoare, aveți grijă de voi și de ochișorii voștri și de corpurile voastre și ne vedem în curând. Ciao.